Bună! În acest filmuleț vă voi arăta cum am realizat machiajul pe care îl port acum. Acesta este machiajul pe care l-am purtat și în filmulețul despre cumpărături. Așa că dacă vă interesează să vedeți cum am obținut acest machiaj, priviți în continuare. Pentru început mi-am prins părul ca să nu vină în față. Astăzi am folosit fondul de ten de la Estée Lauder Double Wear nuanța Sand, căruia i-am aplicat pompița de fond de ten de la MAC. Sprâncenele mi le-am făcut cu Anastasia Beverly Hills de Brow Pomade de nuanța Blonde, pe care am aplicat-o cu pensula aceasta de la ELF, iar apoi mi-am pieptănat sprâncenele bine cu această periuță de rimel de unică folosință. Am aplicat baza de ochi de la NARS și am început cu acest fard mat de la NYX, se cheamă I Have a Headache. L-am aplicat sub sprânceană, în colțul interior al ochiului și l-am amestecat bine. Acest fard va fi highlight și mă va ajuta de asemenea să amestec fardurile următoare mai ușor. Cu această pensulă am luat fardul Expensive Pink de la MAC și l-am aplicat pe toată pleoapa. Apoi am luat o pensulă pufoasă, a mea este de la Sephora, și am aplicat fardul Soft Brown, tot de la MAC, l-am aplicat în pliul pleoapei. Nu apăs prea tare pe pensulă, încerc să depozitez culoarea, iar apoi încep să amestec ușor în sus. Cu o pensulă pentru pliu, voi lua fardul Swiss Chocolate și îl voi aplica ușor, din nou nu apăs prea tare pe pensulă, depozitez culoarea și apoi încep să amestec ușor. Amestec în colțul exterior și mă duc spre pleoapă. Apoi cu pensula pufoasă voi amesteca fardurile și amestec. Apoi am luat fardul Amber Lights și l-am aplicat doar pe centrul pleoapei. Am luat foarte puțin fard. Acesta o să mă ajute să-mi ilumineze puțin ochii. Am luat un creion maro și am trasat o linie foarte subțire și scurtă. Eu de obicei îmi trasez eyelinerul foarte subțire pentru că am ploapele mici și dacă trasez o linie mai groasă nu o să mi se mai vadă fardurile de pe ochi. Apoi încep să întind acea linie pe care am trasat-o, întind cu o pensulă unghiulară. Pensula pe care o folosesc este de la Essence. Îl întind bine într-o linie subțire. Apoi voi lua fardul Swiss Chocolate și îl voi aplica la baza genelor în colțul exterior. Cu pensula pe care am folosit-o mai devreme, fără să mai pun fard pe ea, o să aplic ce a mai rămas pe pleoapa inferioară. Voi lua creionul maro din nou și îl voi aplica pe linia apei. Mă voi opri cam pe la jumătate. Îl aplic și sus și jos. Iar apoi voi lua pensula unghiulară și îl voi întinde puțin la baza genelor. Apoi voi aplica rimelul. Rimelul pe care l-am folosit este de la Maybelline, este de Fine Lash. Și voi aplica câteva straturi. O să-l aplic de asemenea pe genele de jos. Apoi voi lua pensula pentru pudră de la Real Techniques și voi aplica pudra de la NYX Stay Matte But Not Flat. Ei spun că este un fond de ten, dar mie mi se pare perfect pentru a fi folosit ca pudră. Nu încarcă tenul și arată foarte natural. Apoi mi-am adus aminte că nu mi-am aplicat corectorul. Cel pe care l-am folosit este MAC Pro Longwear în nuanța NC20. Îl întind ușor cu degetul. Apoi voi lua pensula pentru contur de la Real Techniques. Știu că este pentru contur, dar mie îmi place să o folosesc sub ochi pentru a amesteca corectorul. La fel și pentru ochiul celălalt. Îmi cer scuze pentru toate cacofoniile pe care le-am făcut până acum. Mi-am dat seama că am făcut o tonă de cacofonii. Asta e. Amestec ușor. Dacă ați văzut, doar apăs pensula ușor și nu mă duc înainte-înapoi. Voi aplica bronzerul de la MAC în nuanța Matte Bronze. Îl voi aplica cu pensula Complexion Brush de la ELF. Îl aplic sub pomeți, pe tâmple, pe frunte. Da, folosesc o tonă de bronzer. Îl aplic și pe gât. Vreau ca fața să aibă aceeași culoare ca și gâtul. Și îl aplic
și pe partea cealaltă. Și îl amestec, îl amestec. Din nou pe tâmple, pe frunte. Și după ce am terminat cu bronzerul, voi lua o pensulă de stippling. Voi lua această pensulă și voi folosi blush-ul de la MAC Melba. Îmi place să aplic câte puțin, până ajung la intensitatea dorită. Cred că ajunge atâta blush. Iar apoi voi lua aceeași pensulă cu care am aplicat bronzerul și voi aplica această pudră iluminatoare de la MAC. Este Soft and Gentle. Voi face la fel cum am făcut și cu blush-ul, aplic câte puțin. Mai bine să aplic câte puțin decât prea mult deodată. Pun puțin și pe nas. Și pe partea cealaltă. Și am terminat cu machiajul feței. Mi-am desprins părul și mi-a mai rămas să aplic doar glossul. Cel pe care l-am folosit aici este NYX Butter Gloss în nuanța Apple Strudel. Miroase a vanilie, este foarte drăguț acest gloss, îmi place mult. Și am terminat machiajul, după cum vedeți, nu a fost complicat deloc. Sper că v-a plăcut! Și cam atât. Acesta a fost machiajul. Nu sunt make-up artist, nu este profesia mea, nu mă pricep la machiaj, doar v-am arătat cum mă machiez eu. Sper că v-a plăcut și ne vedem în curând. V-am pupat! Pa!